Sute de refugiați din Ucraina s-au adunat astăzi în parcul afgan din capitală, unde au primit ajutoare. O organizație non-guvernamentală de la noi și una din Canada au împărțit pungi cu produse alimentare și băuturi calde. Oamenii au fost recunoscători și spun că orice ajutor contează pentru ei. Sute de refugiați s-au adunat astăzi în parcul afgan din sectorul Râșcani al capitalei pentru a primi câte o pungă cu produse alimentare. Printre aceștia a fost și Olga din Lugansk, care mai bine de 2 săptămâni se află la Chișinău. Aici închiriază un apartament în care stă împreună cu fiica sa. Ajutorul oferit astăzi constă în produse alimentare de primă necesitate. Капуста, какие-то булочки, крупа, картошка, наверное, сахар, да. Это то, что как раз надо для проживания, для питания, чтобы еще и детей прокормить. Voluntarii au împărțit pungile în baza unei liste, astfel a fost pregătită câte o pungă pentru familie. Любая помощь, наверное, сейчас как раз... Продукты сейчас тоже дорогие, надо что-то. Если можно, если есть возможность, можно взять. Ну, на одну семью хватит. Anunțul despre acțiunea de astăzi a fost plasat pe rețelele de socializare. Au fost pregătite circa 200 de pungi cu alimente, însă refugiați au fost vreo 400, spun organizatorii. Пробное сейчас мероприятие. Мы планируем это делать еще в зависимости от нужд людей, но не меньше, я думаю, что 2 месяцев точно. Берем у всех людей контакты, имейлы, для того, чтобы можно было связаться в следующий раз и сделать это более организованно, удобно и для людей, и для нас. Evenimentul a fost organizat de o companie care oferă servicii în domeniul alimentației cu suportul organizației canadiene Global Medical.